De ce se uscă florile la roșii? Florile roșilor se pot usca din mai multe motive, însă de cele mai multe ori este vorba de un dezechilibru, cum ar fi lipsa de umiditate sau un exces de umiditate. Dacă solul este prea uscat și roșiile nu au destulă apă, florile se pot usca și cădea. La fel și dacă udăm prea des rădăcinile, pot putrezi, ceea ce va duce la o pierdere a florilor. O altă cauză pot fi temperaturile extreme. Temperaturile foarte ridicate sau foarte scăzute pot afecta dezvoltarea florilor. Roșiile preferă temperaturi constante și nu extreme. La fel de important este și lipsa de nutrienți. Deficiențele de nutrienți, în special de azot sau potasiu, pot duce la slăbirea plantelor și la uscarea florilor. Dacă plantele voastre se găsesc în seră, atunci poate fi și o problemă de o polenizare insuficientă. Dacă florile nu sunt polenizate corespunzător, florile pot cădea înainte de a dezvolta fructe. Infecțiile fungice sau atacurile dăunătorilor, cum ar fi afidele sau musculițele, pot afecta și ele sănătatea plantelor de roșii, de aceea eu stropesc preventiv la fiecare 2 săptămâni cu bicarbonat de potasiu și lapte. Dacă doriți să vedeți mai multe detalii despre cum folosesc aceste soluții bio în grădina mea, dați click pe videoclipul următor. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, să distribuiți și să vă abonați la canal. Vă mulțumesc!